Bună seara și bine ați venit la Școala Digitală pentru ONG-uri. Eu sunt Ana Stamatescu, coordonatorul acestui program creat de Asociația TechSoup și voi fi moderatorul acestui webinar. Pentru aceia dintre voi care nu ne cunosc, Asociația TechSoup este cel mai mare centru de resurse de tehnologie pentru ONG-uri din țară. Programul TechSoup, principalul program pe care îl derulăm, este un program de resurse IT pentru organizații non-guvernamentale care vă oferă acces la produse software și servicii cloud. Programul este derulat în parteneriat cu TechSoup Global și este prezent în 236 de țări. Odată înscris și validat în programul TechSoup, ONG-ul vostru are acces la produse software profesionale și licențe. De asemenea, organizațiile eligibile pot accesa servicii și alte produse cloud de la Microsoft și Google. Ne bucurăm să avem alături de noi în comunitate peste 2300 de organizații înscrise în program și validate. În 2015 am pornit proiectul Școala Digitală pentru ONG-uri, ONG Online, cu sprijinul fondului ONG în România. Pe site-ul ongonline.texu.ro găsiți toate materialele și resursele din prima ediție. Pentru că v-a fost de folos, continuăm și anul acesta și mai departe Școala Digitală. Anul acesta, în cadrul fiecărui webinar, veți primi și o temă. Această temă este opțională, dar recomandată pentru a vă completa experiența dumneavoastră de învățare. Ne apropiem de o scurtă vacanță a Școlii Digitale, dar înainte de vacanță am pregătit pentru voi încă două webinarii la început de iulie, pe care le vom anunța îndată. Apoi, ca orice școală, Școala Digitală pentru ONG-uri intră în vacanță de vară până la începerea anului școlar următor, în septembrie. În vacanța de vară vom împărți diplomele și premiile pentru cei mai muncitori și activi cursanți și vom face publice toate înregistrările tuturor webinarilor create în această ediție. Astăzi, v-am propus un subiect solicitat de mulți dintre voi, administrarea în WordPress a unui site. O avem alături de noi pe Maria Ganfăleanu, programator la Zitec, una dintre cele mai mari companii locale de software. Cei de la Zitec sunt prieteni buni și vechi TechSoup, fiind alături de noi încă de la primele ediții ale Restart România. Cel mai recent sunt partenerii noștri în Predau Viitor, primul accelerator în predarea informaticii din România. Mai multe despre Maria și munca ei o să aflați chiar de la ea. Înainte să începem, câteva precizări de natură tehnică. Acest webinar este înregistrat. Pentru cei care nu ați mai participat la un webinar este o prezentare online în care puteți adresa întrebări pe parcurs sau după. Puteți adresa întrebările voastre pe chat, în dreapta ecranului, iar noi le vom citi pentru ca ele să rămână înregistrate. Microfoanele voastre sunt oprite pentru a nu crea zgomote pentru înregistrare. Maria, când vrei, poți începe. Bună seara și bine v-am găsit la această ediție a Școlii Digitale. Astăzi vom vorbi despre ABC în WordPress, o introducere pentru ONG-uri. Eu sunt Maria Gânfăleanu și voi fi gazda voastră în această seară. Lucrez la Zitec, sunt software engineer. Noi la Zitec credem că misiunea noastră este să modelăm și să folosim tehnologia pentru a da oamenilor și organizațiilor puterea de a se împlini la cel mai înalt potențial al lor. De aceea am ales să facem și acest webinar de WordPress, deoarece credem foarte mult în puterea societății civile și dorim să ajutăm atât cât putem și noi. Bun. Ce veți învăța astăzi? În primul rând, ce este WordPress? De ce să alegeți WordPress? Instalarea, pagini versus posturi, aici o să discutăm despre diferențe și ce anume să alegeți. Administrare, conținut, editare și creare, cum îmi aleg și cum îmi schimb tema, plugin-uri, must have, niște plugin-uri pe care le recomand pentru o instalare de WordPress și câteva cuvinte despre WordPress security. Structura webinarului este următoarea.
O să avem o prezentare care o se întindă pe o durată de 40-40 și ceva de minute. După această prezentare o să avem o sesiune de Q&A unde o să răspund întrebărilor voastre de pe chat. În cadrul acestei prezentări o să avem o parte de back to school cu întrebări surpriză de control. Și la sfârșit, bonus, o să aveți și o temă, pentru că școala este pe bune, aparent. Ok. Haideți să începem. Ce este WordPress-ul? WordPress-ul este un sistem de tip CMS, adică Content Management System. Este o aplicație software sau un set de programe care sunt folosite pentru a crea și pentru a gestiona conținutul digital. Un astfel de sistem facilitează interacțiunea în ceea ce privește editarea conținutului pentru site-uri. De obicei, aceste site-uri, aceste sisteme oferă foarte multe funcționalități, acestea vin out of the box, de aceea sunt și atât de populare. Printre funcționalitățile pe care le oferă sunt posibilitatea de adăugare și de editare a paginilor web, a articolelor sau a paginilor de blog, vizualizare de rapoarte sau de statistici, gestionare de user și a permisiunilor pentru aceștia la nivel de site. De exemplu, să presupunem că aveți un site unde au mai multe persoane acces la editare și creare de conținut, atunci, în cadrul unui CMS, puteți să oferiți drepturi strict pe anumite acțiuni. Astfel de platforme mai oferă și ajutor pentru SEO, și paneluri, și grupuri de suport, și comunități online, care vă pot ajuta foarte mult în cazul în care întâmpinați o anumită problemă, nu știu, în cadrul atunci când aveți instalarea de WordPress făcută. Foarte schematic am zis, pe scurt, grosso modo, un CMS este un sistem care oferă posibilitatea gestionării unui website și a conținutului acestuia dintr-un panou de administrare. Asta este așa foarte schematic, este o definiție pe jumate corectă, dar dacă nu sunteți tehnici, cam asta ar trebui să rețineți. De ce WordPress? Motivele sunt foarte multe. Printre acestea, cele mai importante ar fi faptul că WordPress este o platformă foarte ușor de instalat și de folosit. Pentru instalare și pentru utilizare nu este nevoie de foarte multe cunoștințe tehnice. Instalarea este rapidă, iar interfața este user-oriented. Asta înseamnă că dacă sunteți o persoană care nu sunteți tehnică, o să reușiți să navigați cu ușurință prin panoul de administrare și o să înțelegeți destul de ușor ceea ce se întâmplă acolo, pentru că aceste interfețe sunt gândite pentru useri non-tehnici de obicei. Mai există avantajul că WordPress-ul oferă o interfață de administrare built-in. Asta înseamnă că atunci când instalați WordPress-ul, deja în spate o să aveți această interfață de administrare care vă permite să faceți foarte multe acțiuni cu site-ul pe care îl aveți. Și vine cu foarte multe funcționalități la pachet, gata instalate și gata de folosit. Asta înseamnă pentru voi, concret, faptul că reușiți să economisiți resurse de dezvoltare, deoarece majoritatea funcționalităților necesare pentru un site basic sau pentru un site de prezentare sunt deja prezente. WordPress mai oferă posibilitatea de a crea conturi cu roluri specifice, așa cum spuneam și mai devreme, atunci când aveți un site care presupune interacțiunea mai multor user, dar doriți totuși să aveți un user, un admin, cineva care să gestioneze ceilalți useri, acest lucru este posibil pentru că WordPress face ca gestionarea de conturi multiple să fie foarte ușoară, să ofere roluri specifice și drepturi limitate pe anumite pagini sau acțiuni. Un alt avantaj, așa cum ziceam și mai devreme, este faptul că WordPress este SEO-friendly. Știm cu toții că SEO este foarte important în ziua de azi, este foarte important să apărăm în indexul de la Google și să ne preocupăm de optimizarea pentru search engines. De aceea WordPress-ul vine cu permalinks, acestea sunt niște linkuri
SEO-friendly, în sensul în care sunt foarte detaliate și ajută foarte mult navigarea în pagină, dar are și foarte multe plugin-uri care se focusează foarte mult pe partea asta de conținut SEO. Mai există un avantaj în WordPress, respectiv faptul că sunt foarte multe teme. Acestea de obicei sunt disponibile în mod gratuit, sunt foarte bine dezvoltate și oferă un grad foarte mare de customizare și de control, iar de multe ori au și panouri specifice de administrare, doar pentru gestionarea opțiunilor care țin de partea de front-end, de design sau de temă. În sensul în care există niște teme de WordPress unde avem aceste panouri de administrare, de unde putem adăuga un logo, un favicon, putem schimba fonturile, putem schimba culorile pe care vrem să le arătăm noi în site. Este un grad foarte mare de customizare. Și iarăși, avantajul este că nu este nevoie de un nivel avansat de cunoștințe tehnice. WordPress mai oferă funcționalități îmbunătățite simțitori cu ajutorul plugin-urilor, adică cu toate că WordPress-ul vine preinstalat sau out of the box cu anumite funcționalități, mai există și posibilitatea de a adăuga lucruri în plus instalării voastre de WordPress prin adăugarea acestor plugin-uri. Un exemplu aici ar fi editorul în care se scrie textul pentru pagini sau pentru postările de blog. Acesta este un editor de tipul What you see is what you get, în sensul în care modul în care se randează textul în editorul respectiv este modul în care se va randa și în pagină ulterior. Există un plugin, de exemplu, care ne oferă posibilitatea să adăugăm un alt editor care vine cu mult mai multe funcționalități sau posibilitatea creării un formular de contact. Iarăși, există un plugin care nu necesită cunoștințe tehnice, ci totul se face cu drag and drop și puteți să gestionați toată funcționalitatea de formulare de contact din site-ul vostru doar cu câteva clicuri. Bun, acum este timpul să venim la prima întrebare. Este partea de refresh my memory. Ce este WordPress? Un sistem de tip CMS prin care gestionez conținutul unui site. B, o platformă de blogging. Ce, nu am fost atent, promit să mă revanșez la următoarea întrebare. Haideți să vedem. Vom mai aștepta câteva secunde până votează toți și după aceea vom arăta răspunsurile. Ok. Văd că ați răspuns că este un sistem de tip CMS prin care gestionez conținutul unui site și au fost și persoane care au răspuns că este o platformă de blogging. Cei care ați răspuns B nu sunteți departe de adevăr, deoarece WordPress-ul mai oferă și o platformă de blogging, însă oferă mai mult hosting decât platforma respectivă. Răspunsul corect este A, un sistem de tip CMS prin care gestionez conținutul unui site. Ok. Vom vorbi în continuare despre instalarea WordPress-ului. Instalarea WordPress-ului se poate face în mai multe feluri. De fapt, atunci când creați un site în WordPress, puteți să îl creați în mai multe feluri. Primul presupune să folosiți găzduirea de la WordPress, ceea ce înseamnă că în URL-ul vostru o să apară o parte de genul .wordpress.com. De exemplu, dacă aveți un site care se cheamă www.ong.ro, în
titlul sau, în fine, în URL-ul site-ului o să apară www.ong.wordpress.com. Și de asta se leagă cumva și cu partea aceea de platformă de blogging. Toate interacțiunile pe care o veți avea pe site-ul creat sau hostat de către WordPress se va face prin niște instrumente specifice de pe site-ul lor. Noi vom vorbi despre cealaltă instalare și despre modul de a utiliza platforma în cadrul găzduirii pe care o veți lua separat, iar în funcție de tipul de găzduire pe care l-ați ales, există mai multe moduri de instalare al platformei WordPress. Primul presupune să downloadați pachetul de WordPress, care este disponibil pe acest link. Dezavantajul aici este că o să aveți nevoie să creați o bază de date în prealabil. Dacă aveți cPanel, acest lucru s-ar putea să nu fie foarte dificil și să reușiți să vă creați o bază de date. După crearea bazei de date, puteți să dezarhivați conținutul arhivei pe care o veți downloada de pe wordpress.org/download și să o dezarhivați în folderul accesibil public. Folderul accesibil public este folderul care se mapează în momentul în care un user vine și cere un URL. De exemplu, dacă eu vin și scriu în browser www.ong.ro, pagina care îmi va fi servită va fi servită din folderul accesibil public. Mai departe am ales să trec prin pașii de instalare, să trecem prin ei împreună, să ne dăm seama în mare care ar fi cunoștințele de care avem nevoie și care ar fi opțiunile de care, și problemele de care s-ar putea să ne lovim mai târziu. Primul pas în cadrul instalării prin downloadarea pachetului de WordPress și dezarhivarea acestuia este selectarea limbii în care doriți să se facă instalarea. După ce selectați limba, de aici există și română, puteți să dați continue și vă va duce în următorul pas. În următorul pas, WordPress-ul ne înștiințează că o să aibă nevoie de câteva date tehnice de la noi înainte să mergem mai departe, respectiv de numele bazei de date, de userul bazei de date, de parolă, de host și de prefixul tabelelor în cazul în care doriți să aveți mai multe instanțe de WordPress într-o singură bază de date. Aici am devenit puțin tehnică. Dacă nu vă pricepeți pe partea asta foarte mult, puteți eventual să cereți ajutorul cuiva mai tehnic, deși, iarăși, eu am încredere că nu este foarte dificil. Ok. După ce vă asigurați că aveți toate aceste date la îndemână, puteți să apăsați pe butonul Let's Go și vă veți duce în următorul pas. În următorul pas este nevoie să completați cu datele din pasul anterior, cu numele bazei de date, userul, parola, hostul pentru baza de date, precum și prefixul. Ok, aceste informații le aveți de obicei și de la cei care vă oferă găzduire. Bun, următorul ecran este un ecran de confirmare în care WordPress-ul ne asigură că este pregătit pentru următorul pas și că a reușit să stabilească o conexiune cu baza noastră de date. Acesta este momentul în care putem să rulăm instalarea propriu-zisă. În acest pas avem nevoie să mai oferim alte informații. Primul ar fi titlul site-ului pe care dorim să-l instalăm. Altă informație va fi userul pentru panoul de administrare, pentru logarea în panoul de administrare. Sfatul meu, și am pus și aici un frowny face, să știm că nu este ok, nu folosiți numele de admin. Niciodată, ever, nu folosiți username-ul admin pentru a vă crea un user pentru panoul de administrare în WordPress. Motivul pentru care vă sfătuiesc să nu faceți acest lucru este că
De obicei există niște boți sau niște scripturi care rulează și pe instalarea voastră de WordPress și by default o să încerce să folosească exact username-ul acesta și le va fi mai ușor, evident, să spargă instalarea făcută. În ceea ce privește parola, iarăși, sfatul meu este să aveți o parolă random, cât mai random, să o lăsați cu foarte multe caractere și să nu puneți cuvinte care pot fi citite, precum, nu știu, parola 1, 2, 3, 4. Încercați să securizați pe cât de mult posibil instalarea voastră pentru a nu avea probleme mai târziu. Următorul pas sau următorul câmp este adresa de e-mail. Aceasta este o adresă de e-mail pe care trebuie să o specificați. Pe această adresă de e-mail o să primiți parola în cazul în care veți uita la un moment dat parola pentru panoul de administrare din WordPress și veți cere resetarea parolei. Și mai avem și ultima bifă, care presupune Search Engine Visibility. Asta înseamnă că să presupunem că aveți un site pe care doriți să-l lansați, însă, din punct de vedere al conținutului, acesta nu este pregătit și nu este 100% SEO și ați vrea să mai îmbunătățiți partea aceasta de SEO înainte ca Google să apuce să îl indexeze. Bine, Google și alte motoare de căutare. Bifa aceasta va transmite motoarelor de căutare atunci când voi veți publica anumite pagini, faptul că nu doriți indexarea site-ului. Faptul că bifați această căsuță nu înseamnă și că site-ul vostru nu va fi indexat. Deși WordPress-ul trimite această cerere, ține de motoarele de căutare să vă respecte cererea. Ok, după ce am lămurit toate aceste aspecte și am completat câmpurile, putem să apăsăm pe butonul de install WordPress și ne vom duce în pasul următor. Acesta este ultimul pas, este mesajul de confirmare. Aici aveți deja posibilitatea să vă logați în panou cu userul și cu parola pe care voi l-ați ales mai devreme. Ok. Următorul pas. Vom vorbi despre instalarea WordPress-ului prin utilizarea unui program de tipul auto-installer. De obicei, unul dintre cele mai utilizate softuri de tip auto-installer este Softaculous. În cazul în care aveți cPanel, de obicei acesta este inclus. Aici, în cPanel, o să vedeți o zonă de Softaculous App Installer, unde o să aveți iconul pentru WordPress în prima parte și veți da click pe el și vă veți duce în primul pas pentru instalare. Primul pas arată cam așa. Aici pur și simplu aveți mai multe taburi de install, overview, features, screenshots, demo, ratings, reviews și import. Însă mă gândesc că dacă vreți să instalați WordPress, nu aveți nevoie de un demo, de ratings, de reviews sau alte opțiuni. În această parte puteți să dați install now. Aveți și niște informații legate de spațiul pe care îl aveți disponibil. Asta iarăși depinde de pachetul de găzduire pe care l-ați folosit și de spațiul de care WordPress-ul va avea nevoie. După cum puteți să vedeți, spațiul este destul de mic, WordPress-ul este destul de compact și nu vă ocupă mult loc. Ok. O să apăsați butonul de install now și vom trece în următorul pas. Bun. În pasul acesta, aici eu am pus mai multe slide-uri unde explic pasul, dar de fapt este un super mare lung scroll. Deci în viața reală o să dați scroll în jos și o să vedeți toate aceste ferestre despre care vorbesc. În partea de instalare. Prima căsuță ne pune să alegem opțiunea de protocol pe care o dorim, fie HTTP, fie HTTPS. În funcție de pachetul pe care voi îl aveți la găzduire, puteți să aveți varianta de HTTPS, cea pe care eu și recomand,
pentru că aceasta este mult mai sigură. Vom vorbi despre acest protocol și în ultima parte, cea de WordPress Security. Următoarea căsuță presupune să vă alegeți domeniul pe care să instalați software-ul. De obicei, dacă aveți domeniul mapat pe găzduire, o să vă apară în această căsuță. Vedeți că este o săgețică, deci este un select. Puteți să vă selectați de acolo. Și ultima căsuța de mai jos este de directorul în care vreți să se facă instalarea. Asta înseamnă că să presupunem că eu am site-ul www.ong.ro. Eu vreau ca atunci când utilizatorul meu scrie în browser www.ong.ro să-i apară pagina mea de WordPress, prima pagină. Dacă nu doresc acest lucru și vreau ca atunci când utilizatorul scrie în browser www.ong.ro/wp, voi completa în acest câmp WP. De obicei, evident, nu foarte multă lume își dorește acest lucru, așa că aici puteți să lăsați gol. El este completat by default, nu știu de ce, dar puteți să ștergeți și să lăsați gol. Următoarea secțiune este cea de site settings, unde vi se cere să completați numele site-ului și descrierea și aveți opțiunea să activați multisite-ul WordPress. Ok, după care ne imaginăm acum că dăm scroll în jos și venim în zona aceasta de admin. Exact cum ziceam și mai devreme, aici nu puneți username-ul admin și nu parolă pas. După cum vedeți și WordPress îmi spune că este o parolă rea sau în fine, scurtă, nesigură. Ok, și mi se cere ca și în cealaltă instalare să dau o adresă de e-mail pentru admin. Mi se cere să selectez limba în care doresc să se facă instalarea și pe care vreți să le instalați by default. Acest plugin este unul care limitează încercările de login. Eu vă recomand să-l instalați. Dacă nu setați aici, de exemplu, dacă nu bifați această căsuță, nu vă faceți griji, puteți să îl instalați și după aceea. O să vorbim și despre asta în partea de plugin-uri. Vă recomand să instalați acest plugin, deoarece în cazul în care există un atac asupra site-ului vostru, acesta va limita numărul de încercări pentru login și cumva va securiza și va opri atacul. Ok, după care iarăși ne imaginăm că dăm scroll în jos și venim în partea puțin tehnică, unde vi se cere numele bazei de date pe care se va face instalarea și prefixul tabelului. Tabelei, în fine, în care veți face instalarea. Aveți posibilitatea să dezactivați notificările și posibilitatea să bifați dacă doriți ca WordPress-ul, platforma să-și facă upgrade singură, dacă plugin-urile să-și facă upgrade singură sau dacă tema să-și facă update singură. Înainte să trecem mai departe, aș vrea să vorbim puțin despre partea aceasta de upgrade, în sensul în care este important să știm că care sunt cazurile în care auto-upgrade-ul este bun. Dacă aveți o temă care a fost făcută corect, în sensul în care în WordPress pentru a dezvolta sau pentru a modifica o temă trebuie să se facă o temă copil, atunci da, este ok să dați auto-upgrade și să își facă platforma update-ul automat atunci când este un release nou. De cele mai multe ori este bine să verificați înainte, pentru că există și plugin-uri, de exemplu, care s-ar putea să nu fie compatibile cu versiunea nouă de WordPress și atunci s-ar putea să existe mai multe probleme. Sfatul meu este ca înainte de a face un upgrade, fie să verificați voi dacă tema a fost făcută cum trebuie, respectiv dacă există o temă copil, și dacă pluginurile sunt compatibile cu noua versiune, la fel și tema, dacă nu o modificați. Ok. În ultima secțiune avem posibilitatea să căutăm tema cu care să instalăm by default sau cu care să rulăm by default instalarea de WordPress.
puteți să căutați aici, selectați tema și apăsați pe butonul de install și se va instala WordPress cu toate opțiunile pe care le-ați avut mai devreme. Ok, mai departe o să vorbim despre pagini și posturi. Am vrut să fac această diferențiere deoarece am observat că există și o confuzie foarte mare chiar și în rândul unor programatori de WordPress. Diferențierea este importantă pentru modul în care ne organizăm noi conținutul. Inițial, WordPress-ul a pornit de la ideea de blog, iar el ulterior a progresat în zona aceasta de site-uri de prezentare. Paginile țin conținutul static. Ele reprezintă elementele de bază ale unui site de prezentare. Asta înseamnă că atunci când eu o să am un site de prezentare pentru mine, voi avea o pagină acasă, o pagină despre mine și o pagină cu contact. Acestea sunt pagini statice sau acestea sunt pagini pentru că au conținut static. Conținutul meu nu se schimbă. Poate la secțiunea de contact o să mi se schimbe numărul de telefon la un moment dat sau adresa de e-mail, dar nu este un lucru care se schimbe tot timpul, de aceea este un conținut static. Și posturile sunt elemente de bază ale unui blog. Ele reprezintă update-uri informaționale legate de un anumit subiect. Ele prezintă avantajul că sunt listate în ordine invers cronologică, by default, ele pot avea taguri, pot fi arhivate sau pot fi grupate în categorii. Posturile acestea aș vrea să vi le imaginați ca niște postări de pe Facebook, de exemplu. Este foarte simplă analogia. Un alt exemplu pe care vi-l mai dau, să ne imaginăm că am un blog de travel. Am fost săptămâna aceasta în Nepal și mi s-a părut super tare. Am intrat pe blogul meu, am scris vreo, nu știu, 300 de rânduri despre cât de frumos a fost în Nepal și am publicat acest articol. Acesta este un post. După care, nu știu, săptămâna viitoare o să plec în Japonia și când mă voi întoarce din Japonia voi mai scrie o postare în care o să scriu cât de fain a fost în Japonia. Ordinea în care aceste posturi vor apărea în pagină este exact aceea în care am publicat-o, similar cu Facebook-ul. În funcție de conținut și de tipul site-ului pe care îl aveți, se poate alege modalitatea de organizare a conținutului. Puteți avea și pagini statice și pagini de blog. Mai un exemplu de mai devreme cu blogul meu de travel, de exemplu, pot să am o pagină de acasă, o pagină unde să am postările de blog și o pagină despre mine și una de contact. Deci cumva acestea se pot îmbina, însă important este ceea ce facem noi în spate, în zona de administrare și cum punem noi conținutul. Ok, sper că ați fost atenți. Revenim la întrebarea 2. Aici nu mai aveți posibilitatea să vă revanșați la următoarea întrebare. În cazul unui blog, conținutul va fi preponderent organizat în posturi. Ce avantaje va oferi acest mod de organizare? A. Ordine cronologică, opțiune de taguri, grupare pe categorii. B. Ordine cronologică, grupare pe categorii. C. Ordine invers cronologică, grupare pe categorii și opțiune de taguri. O să aștept să răspundeți. Mai așteptăm câteva secunde. Ok. Văd că ați votat. Răspunsul corect este C. Există ordine invers cronologică, grupare pe categorii și opțiune de taguri. Exact cum ziceam și mai devreme, este ca la Facebook, ordinea este invers cronologică și asta a fost puțin întrebare capcană. Ok. Propun să trecem mai departe.
la partea de administrare, editare și creare conținut. În această parte am zis să discutăm puțin despre cum se adaugă și editează conținutul și să arăt asta prin exemple concrete din platformă. După cum puteți să vedeți, în partea stângă avem meniul. Aici avem opțiunea de Pages și vom avea două opțiuni, All Pages și Add New. Atunci când o să facem click pe Pages, o să intrăm în acest meniu pe care îl vedeți la mine. Aici aveți posibilitatea să adăugați o pagină nouă sau să editați o pagină deja existentă. Aveți posibilitatea să vedeți o pagină, să o ștergeți sau să editați anumite detalii ale acesteia, precum titlul paginii sau linkul. Am pus și săgețele ca să fie foarte ușor de urmărit, în cazul în care o să aveți și voi o instalare de WordPress și o să vă uitați la rândul vostru în panoul de administrare. Ok, să presupunem că am ales să edităm pagina. Așa arată editorul pentru o pagină. Puteți să observați că avem foarte multe opțiuni. Pe de o parte, titlul paginii, avem permalink-ul, adică link-ul la care se găsește pagina, adică link-ul pe care îl va scrie în browser utilizatorul când va dori să acceseze această pagină. Avem posibilitatea să adăugăm media, adică, nu știu, MP3-ul, deși nu vă recomand, sau imagini. Puteți să le adăugați în acest editor. Puteți să afișați o imagine feature, dar asta înseamnă că această imagine va fi by default asociată paginii respective. Puteți adăuga atribute, puteți modifica statusul acestei pagini. De exemplu, dacă nu doriți să o faceți publică, ci doar doriți să o salvați ca pe o ciornă, puteți să faceți acest lucru, puteți să o vedeți, să o vizualizați, să vedeți cum o să vadă utilizatorii voștri această pagină și puteți să vedeți când a fost ea publicată sau când au fost făcute ultimele modificări. După ce terminați cu toate aceste opțiuni, puteți să apăsați pe butonul de update și aceasta o să salveze modificările pe care voi le-ați făcut. Dacă pagina este nouă, în loc de update, textul de pe buton o să fie publish. În cadrul paginii puteți să observați că aveți un editor. Este editorul de care vorbeam mai devreme, cel de tipul What you see is what you get. Aveți câteva opțiuni aici, similare cu cele din Word, de exemplu. Aveți bold, italic, bullet list, posibilitatea să adăugați, nu să adăugați ghilimele, ci să evidențiați un text ca fiind un citat. Indentări, puteți să puneți un link sau să scoateți un link. În fine, sunt destul de multe opțiuni, însă și acestea pot fi și mai multe dacă puneți un alt plugin cu un alt editor. Bun, similar cu editarea și adăugarea de pagină, avem și adăugarea și editarea de posturi. Aici avem la fel în partea stângă, în meniu, la posturi, putem să vedem posturile, să adăugăm alte posturi sau să adăugăm categorii și taguri. Acestea sunt și noutățile cu care vine postul în plus față de pagini. Faptul că aveți posibilitatea să adăugați categorii în care să vă organizați posturile sau să folosiți taguri pe care ulterior să le grupați, puteți să scoateți în pagină, de exemplu, ceea ce se cheamă un tag cloud, adică o zonă unde sunt toate tagurile pe care voi le-ați pus pe postările pe care le-ați făcut publice, iar userul va putea să navigheze în site-ul vostru prin accesarea acelor taguri. Ok, după ce dăm click pe edit post, vom intra într-o pagină similară cu cea de editare a paginii, unde la fel vom avea titlul postului, vom avea permalink-ul, posibilitatea de a adăuga media și același editor. Diferențele aici vor fi
categoriile, partea de categorie, partea de taguri, partea de imagine și partea de format. Aici aveți mai multe opțiuni, sunt cele de care am vorbit mai devreme. Aveți posibilitatea la categorii, de exemplu, să folosiți categorii pe care voi le-ați definit sau să folosiți, să navigați rapid și să luați categoriile care au fost cel mai mult folosite și posibilitatea să adăugați taguri noi. Ok. Acum o să vorbim despre temă, tema de WordPress, cum îmi aleg și cum îmi schimb tema. Aici, cu tema de WordPress, mi se pare foarte important să ne gândim ce anume se pretează pentru site-ul nostru, ce vrem să facem. Este un site de prezentare, este un blog, cum vrem să fie distribuită informația în pagină și care este impresia generală pe care vreau să o las utilizatorului atunci când navighează în pagină. Partea bună este că foarte multe teme de WordPress au un demo ce poate fi vizionat, astfel încât să ne putem face o idee legată de tema pe care dorim să o instalăm, modul în care elementele acesteia vor fi stilizate, dar și feeling-ul general pe care o să-l aibă utilizatorul atunci când va intra în pagina noastră. De aceea este foarte bine să ne gândim de la început, înainte de a face instalarea, modul în care vrem să arate site-ul nostru. Recomandarea mea este să intrați și pe alte site-uri care sunt, nu știu, similare cu ideea pe care o aveți voi, să vedeți cum își organizează ei conținutul și să vedeți strict din punct de vedere al utilizatorului cum este navigarea în site-ul respectiv. Poate iau un sidebar care nu este intuitiv, poate au un buton care este foarte vizibil. Există acest window shopping, dacă vreți, în WordPress, unde puteți să vă uitați efectiv și pe alte site-uri și pe alte teme și să vedeți cam ce v-ar plăcea sau cum v-ar plăcea să arate site-ul vostru. Ok, după ce ne-am uitat și ne-am ales tema, mergem mai departe și putem să căutăm tema respectivă. Aici există mai multe modalități de a lua o temă. Prima sau una dintre ele este să downloadați voi tema. Nu știu, am găsit sau vreau să-mi instalez o temă pentru un blog de fotografie. O să caut pe Google WordPress blog fotografii themes. O să găsesc niște teme, o să iau una care îmi place și, nu știu, aceasta s-ar putea să aibă un demo și să pot să o downloadez direct sau s-ar putea să nu pot să o downloadez. Și atunci o să o caut în instalarea mea, în panoul meu de administrare, o să caut aici tema. Acest lucru se poate face la Appearance, Themes. Puteți să o căutați în căsuța de căutare temă. Puteți să vedeți deja temele pe care le aveți instalate, pentru că WordPress-ul vine by default instalat cu 3 teme, 2017, 2015 și 2016. Și puteți să vedeți detaliile acestei teme, puteți să le activați, puteți să le customizați sau puteți să vedeți un live preview, să previzualizați tema, să vă faceți o idee cum arată. Ok. Dacă vreți totuși să adăugați o temă nouă, dacă ați downloadat-o, veți apăsa acest plus de Add New Theme, care vă va duce în această pagină. În pagina aceasta o să apăsați pe butonul de Upload Theme, o să selectați fișierul prin apăsarea butonului Choose File și o să dați click pe butonul de Install Now. Nu este necesar să dezarhivați tema în pasul acesta. Dacă ați luat-o cu extensia zip, e ok să îi faceți upload-ul tot așa, pentru că WordPress-ul știe singur să dezarhiveze tema și să instaleze fișierele. Ok, după ce ați luat tema, trebuie să o activați, pentru că activarea nu se face by default și atunci o să mergem în pasul acesta, o să mergem la Appearance și Themes în meniul nostru. Tema pe care noi tocmai am instalat-o o să ne apară aici și o să dăm o să mergem cu mouse-ul deasupra ei și o să dăm Activate. Ok. În continuare o să discutăm despre plugin-uri.
Am simțit nevoită să notez niște plugin-uri pe care le-am numit must have. În primul rând, pluginurile ne ușurează viața simțitor. Ele sunt bucăți de cod care conțin funcționalități ce pot fi adăugate unui instalator de tip WordPress. Pluginurile WordPress sunt scrise în PHP și, în mod normal, ele se integrează foarte ușor cu WordPress-ul, adică nu ar trebui să aveți probleme, ar trebui să fie ceva de genul plug and play. De ce pluginuri must have? Pentru că există o suită de pluginuri pe care eu le consider foarte utile și necesare oricărui site dezvoltat în WordPress. Și mai departe o să discut despre pluginurile și avantajele pe care acestea le aduc. Primul plugin pe care vi-l recomand este Yoast. Acesta este un plugin dedicat SEO. Un foarte mare avantaj pe care acesta îl oferă este faptul că analizează conținutul paginii sau al postului pe care voi îl scrieți în timp real și vă oferă sfaturi și link-uri către o documentație foarte vastă. Al doilea plugin pe care îl recomand este WordFence. El se ocupă cu limitarea și monitorizarea atacurilor de natură cibernetică asupra instanței voastre de WordPress. Partea foarte bună la acest plugin este că o să vă arate numărul de atacuri pe care el a prevenit. Vă mai recomand și VP Super Cache. Este un plugin care ajută la servirea paginilor din cache după prima încărcare a paginii, făcând astfel ca numărul de secunde pentru încărcarea unei pagini să scadă simțitor. Astfel veți îmbunătăți foarte mult experiența userului atunci când este în site, pentru că nimănui nu-i plac pagine care se încarcă greu. Mai avem Limit Login Attempts, este cel de care v-am vorbit și în primul pas la instalare. Acesta limitează numărul de încercări de logare, iar în cazul în care există boți care încearcă să vă ghicească parola pentru logare în panoul de administrare, pluginul va detecta și va opri. Mai avem pluginul de Contact Form 7, despre care vorbeam tot așa în prima parte a webinarului. Este foarte util pentru a crea și a gestiona un formular de contact fără a avea cunoștințe tehnice. Vă mai recomand și Lockdown VP Admin. Este un plugin care redenumește ruta pentru logarea în panoul de administrare. By default, WordPress-ul, când face instalarea, va avea toate pentru absolut fiecare instanță de WordPress instalată, va pune un link ceva de genul www.ong.ro/wp-login. Asta este ruta pe care toată lumea o va avea în cazul în care va avea o instalare de tip WordPress. Folosind acest plugin veți avea posibilitatea să redenumiți această rută în ceva specific și cunoscut doar vouă, mărind astfel securitatea site-ului sau instalării voastre de WordPress. Bun. Acum o să vorbim la final despre securitate. Securitatea în instalările de WordPress este de obicei problematică, existând numeroase atacuri cibernetice îndreptate împotriva site-urilor făcute în WordPress. Pentru a evita astfel de situații, este nevoie să faceți un update periodic al platformelor, un update periodic al pluginurilor și un update periodic al temei. Așa cum ziceam și mai devreme, atunci când este disponibil un nou update, WordPress vă anunță acest lucru prin afișarea unui mesaj în panoul de comandă. Update-ul se poate face prin simpla apăsarea unui buton, în funcție de modul în care a fost dezvoltată tema. Pentru a evita atacurile, recomandările mele sunt să utilizați un nume de utilizator pentru administrare cât mai specific, în niciun caz admin, așa cum ziceam și mai devreme, să selectați o parolă sigură pe care să o stocați bine, să evitați utilizarea parolelor simple sau comune, de tipul parolă 1234, password 123 sau mai știu eu ce. Parola aceasta vă sfătuiesc să o puneți undeva bine sau să o scrieți pe o foaie de hârtie, nu contează, ideea este să o aveți la îndemână. Vă mai recomand să nu downloadați resurse, teme sau plugin-uri din surse necunoscute, să nu le downloadați din surse necunoscute sau care nu sunt de încredere. Să ștergeți datele care WordPress-ul a venit instalat default. O să vedeți că, în mod normal, WordPress-ul vine cu niște teme preinstalate, cu niște pagini de tip sample sau niște posturi de tip sample. Sfatul meu este să modificați aceste pagini și aceste posturi, ori să le ștergeți de tot.
Să utilizați un protocol de tip SFTP. Acest protocol presupune că la conectarea cu serverul se încriptează datele trimise și vă împiedică, și vă împiedică accesul neautorizat în timpul transferului. Protocolul SFTP de obicei are asociată și partea aceea de HTTPS pe care noi o vedem în browser și să ascundeți pagina de login. Iarăși, ascunderea paginii de login se va face cu pluginul de care am vorbit mai devreme. Ok, și acum vom reveni la întrebarea numărul 3. Aici să vedem cum, dacă am reținut, cum ne protejăm site-ul de atacuri. Cum să-mi protejez, ca să-mi protejez site-ul de atacuri, ar trebui să... A. Nu mă preocup în mod deosebit, instalările de WordPress sunt sigure. B. Pun o parolă care mi-e mie cunoscută, cum ar fi parolă 1234. C. Folosesc un protocol de tip SFTP. O să aștept să răspundeți. Ok, rezultatele îmi arată că ați răspuns corect. O să folosesc un protocol de tip SFTP. Ok, mai departe, aici aveți niște recomandări de citit despre securitatea în WordPress. Vă recomand să le parcurgeți pentru a înțelege mult mai bine ce se întâmplă și care este modul în care funcționează aceste atacuri și cum vă puteți proteja de ele, pentru că nimeni nu este în siguranță. Și să citiți și despre diferența dintre FTP și SFTP, ceea ce de care am vorbit mai devreme. Și acum o să venim cu runda bonus, tema. De obicei, atacurile cibernetice au loc și în variante foarte vechi de WordPress. Versiunea curentă de WordPress este de 4.8. Dacă aveți site-uri care rulează pe versiuni de genul 2 ceva sau mai puțin de 4.8, ar trebui să vă îngrijorați. Și dacă sunteți în situația asta și nu ați avut niciun atac, sunteți foarte norocoși. Înainte de a face un update, vă recomand încă o dată să vă consultați cu un profesionist pentru a vedea dacă, dacă acest update vă va afecta tema, conținutul, pluginurile sau modul de funcționare al site-ului, în funcție de modul în care a fost construit site-ul. Tema pe care o aveți este să vă informați, respectiv să accesați acest link pe care l-am lăsat în prezentare, să-l citiți și să enumerați trei avantaje ale update-ului pentru platforma de tip WordPress. Ok, acum dacă aveți întrebări. Da, avem câteva întrebări, o să încep să le citesc. Cineva ne întreabă dacă are legătură directă adăugarea de conținut cu încetinirea rulării site-ului. Da, în funcție de conținutul pe care îl adăugați în site. Dacă aveți imagini foarte mari, dacă aveți foarte mult conținut sau videoclipuri foarte, foarte mari, de exemplu un videoclip care are, nu știu, un giga, da, o să aveți această problemă. Recomandarea mea ar fi, în primul rând, să încercați să le comprimați, să puneți variante mult mai mici sau calitate mai mică sau link-uri, să le puneți pe YouTube și să puneți link-uri către YouTube din site-ul vostru sau să folosiți plugin-ul de VP Supercache de care am vorbit mai devreme. Următoarea întrebare e puțin mai lungă. În condițiile în care dorim schimbarea domeniului sau a redenumirii site-ului, ce se întâmplă cu contentul? Site-ul este administrat de o terță parte care amână această modificare pe motiv că este nevoie de acceptul Google pentru a se produce această schimbare. Asta poate să fie și un caz foarte specific, nu știu exact. În principiu e vorba, sau atunci când aveți un site, aveți două părți, cea de domeniu și cea de găzduire. Domeniu reprezintă strict numele site-ului. Nu știu, imaginați-vă de exemplu un bloc. În blocul respectiv avem apartamentul 14.
în apartamentul respectiv se află site-ul. Strict numărul sau adresa pentru acest apartament reprezintă domeniul. Apartamentul în sine și ceea ce este înăuntru reprezintă găzduirea. Așa că trebuie să, nu știu, vă dați seama dacă aveți și găzduirea la aceeași persoană și să vedeți în funcție de asta ce puteți să faceți. Mulțumim. Cum putem muta un site nou construit de pe domeniul new.site.ro pe domeniul principal, site.ro, ne întreabă Alex. Iarăși asta este o întrebare destul de specifică. Teoretic, atunci când faceți această schimbare, dacă sunt domenii diferite, din exemplu ăsta nu pot să-mi dau seama dacă domeniul nou pe care vreți să mutați site-ul, dacă este un subdomeniu al primului domeniu sau dacă este un domeniu separat. Dacă este un domeniu separat, din partea acelora unde aveți domeniu, o să primiți niște nameservere. Nameserverele acestea trebuie să le puneți în găzduirea pe care, tot așa, în găzduire, în partea de găzduire, aveți acolo o opțiune, în funcție de, nu știu, cum aveți găzduirea sau de cPanel sau de ce anume aveți. Ce ne poți spune despre cache? Asta este o întrebare foarte generală. Ce vă pot spune despre cache? Cum funcționează? Ce este? Cine suntem noi și încotro ne ducem? Cache-ul reprezintă o memorie unde sunt ținute sau de unde sunt servite paginile. În sensul în care eu când accesez o pagină prima dată, eu fac un request direct către server. Asta înseamnă că, evident, requestul respectiv durează până îmi afișează pagina. O să-mi ia câteva secunde. Dacă activez un plugin de cache sau dacă folosesc cache, de obicei și browserele au cache, dar în fine, depinde și de foarte multe variabile, dacă îmi iau un plugin de cache, prima dată când accesez pagina, pagina pe care eu am accesat-o va fi automat stocată în cache. Asta înseamnă că atunci când eu plec pe altă pagină, dar mă voi întoarce pe pagina pe care am fost înainte, ea va fi servită din cache, deci timpul în care eu voi accesa această pagină se va reduce simțitor. Mulțumim, mai luăm o ultimă întrebare. Dacă tema aleasă are și meniuri orizontale și verticale, ele se modifică la fel din temă? Îmi imaginez că aici, prin meniu orizontal, vorbim despre meniul clasic, iar meniul vertical probabil că este sidebar-ul. Dar da, dacă ăsta este cazul specific despre care vorbim, da, ele se pot modifica amândouă din temă. La Appearance, Themes, Customize acolo, o să vedeți că aveți mai multe opțiuni de modificare. Mulțumim mult! Orice întrebări mai aveți pentru noi sau pentru Maria, puteți să ne le trimiteți și pe mail. Mulțumim mult, Maria, pentru timpul și toate lucrurile împărtășite cu noi, iar vouă tuturor vă mulțumim pentru prezență și atenție. Vom reveni zilele următoare cu un mail de follow-up cu prezentarea Mariei și cu tema, provocarea webinarului. Mulțumim, Maria! Acum mă grăbesc să închidem webinarul repede pentru a porni formularul de feedback. Ok, vă mulțumesc și eu și vă urez o seară plăcută și mă bucur că v-am putut fi de folos.